Salutatorios Ice Music la un nou video de Roblox împreună cu câinele meu, wow! Deci salută, wow! Și din câte puteți vedea, deja am adăugat un abonat, dar a doua abonată trebuie să-mi trimite, dar adică mi-a trimis, pare că sau i-am trimis eu sau nici eu nu știu ce am făcut. Sau că nu mi-a trimis. Dar au zis... Stai un pic să mă uit. Așa e părul. Ok, gata. Și da, suntem aici cu bicicleta mea și aveam destul de multe task-uri, bug in the nursery, buy a gift from Santa, să cumpăr și să buy a new house, da, hai că cumpăr dacă. Deci, buy a gift from Santa și mai dă încă, adică să am două, unul mai ăla, cred. Adică hai să ne ducem să cumpărăm. 90 de bani, hai. Da, am văzut să fac și un video acum, așa că să fac un video încât să aveți ceva pe ziua de astăzi, că am uitat să filmez astăzi. Îmi pare rău că nu v-am făcut nimic astăzi. Și așa astăzi avem ocazia. Mama, du-te, Doamne, du! Da, o să la bicicletă, că e plasă oricum. Wow, ești aici? Că se cumpă sau... Îmi dă de-asta mic numai. Bă, îmi dă numai big, nu-mi dă... să-mi dă... Ce mi-a picat? Ai, nu pot să cățesc astea. Da, stai rău. Mai avem un de-asta care e tot iubit. Uitați prima abonată care... Nu pot să cred. E mașina legendară. E mașina legendară! Bă, dacă ești. Cât noroc! Bă, și mă padam! O, da, mai... Cadou! Știu. Zice să hai. Și eu puțin cont. Nu știu cât de rapid e. Hai să vedem, că au zis hai. Unde mă duce, hai. Deci... uite, pe flyer. Mamă, ce merge mașina asta. Mergea? Las eu mai prost. Asta e partea a doua. Achiținera e tare, gen eu care sunt cu wow. Și merg și mă ăsta, wow. Wow, eu sunt wow. Eu sunt wow și vreau camping. Să vedem că au zis că vor să îmi arate ceva prin mesaje. Aici. Ok. Să vedem ce vor.
Ce am început? Ce am început? Nu știu. Da. Da. De mult. Am scris ta. Mult. Deja am filmat 5 minute. 6 minute abia și am făcut nimic. Bura cei de... N-am ce să ziceți. Pro player. Și ce fac? Da, uitați, aici mei. Acestea sunt aici, de pe canal. Cei Vivi, dacă o știți, este și programator. Ficu. Ok. Pe. Ce facem acum? Ce facem? Noi... noi plecăm. Uita că e ușa închisă! Pua, Doamne, stai. Nu știu ce să fac, eu stau aici. Gata, deschis așa. Mamă, e zi deja. S-a făcut o zi de când stau. Doamne. Aștept. Știți cum e în filme, că stai 24 de ore. Uitați ce film merită. Așa fi, eu stau aici jumătate de ceas. Jumătate de oră, jumătate de an. Nu știu ce vor, nu am scris ca să intrăm pe loc să vă spuneate ceva. Încă nu mă cer. Bine, hai să vedem. Eu o să știu. Nu știu ce noroc. Când am văzut asta m-am bucurat extrem de mult. Dar când am văzut asta ceară, ce era în capul meu? Stai un pic să-i dau. Pa, mă, nu mă. Să vedem ce vor. Dă-te în camera așa altă. Ok. Turnează 40. Ok, 40. Nu știu ce se întâmplă. Intră înăuntru. Fă pizza și uite la ultimul etaj. Ok, nu știu ce fac. Am făcut o poate, o pot să-și ia cu nu cred. Repara-te ultimul etaj. Stai că nu știu unde e ultimul etaj, stai să mă uit. Uite pe aici. Uite sus. Hello! Atâta. Trebuie să-mi dau seama. Nu știu ce să fac. Third. Nu, Vivi. Ok, third. I-am dat... Câte i-am dat, nu? Îi dau și uite ăsta. Oh my god. Oh my god, e pe fratele meu ăsta. Și v-am zis în videoul trecut. Și v-am zis în videoul trecut că mi-o vrea pe ăsta.
Că F F C și nu pot să cred! Sismal! Lasă să îți dau. Ok, dacă nu vrea. Bă, și de unde până unde? Eu nu pot să cred. Fucking the scam. Știți ai cu scam-ul? Nu știu ce. Acum nu am dat nimic, adică nu pierde nimic, dar... Efectiv! De unde până unde? Bine, dacă... Deci, dați like, mi-am vlog noi și o să vedeți cât o spamat ele. Stați un pic. Give item from back. Le-am dat? Ioi, ce vezi? Nu era să-mi dea înapoi ăla. Stai că scriu MS în chat. MS. Nu vrea! Bă! Nu vrei. De ce nu-l vreți? Da, să ies afară. Deci astăzi e chiar e chiar o pe ziua asta. M-a picat. Dar... Bă, ești nebun. Hai, să ne plimbăm. Fii pe fază, stai un pic. Te pus așa, hai. Du-te! Tu vezi ce de fac? Ești nebun, du-te în casă, că nu cred așa ceva. Ce hai? Și aia, pă. Nu ne punem ea. Hai. Nu știu ce tata. Bă, unde e ăsta, mă? Hai să vedem ce vrea. E somn la pet. Bă, să vedeți bucurie când am văzut ăsta. Nu, bine să zic San Bernard. Petul ăsta brown. Care e pe ouă, costă 3000. Și eu nu 1000 vă văd așa, ce chinau. Mamă, ce fain de mașumul tău. Bă, i-am făcut pizza, am făcut de toate. Știu, am văzut asta. Sugar Gun, nu-mi place. Cât costă asta? 3000.
Bă, 2000, ceva ieftin. 1150, 900. O să vedem cum e asta. Hai la Ilesa! De ce îmi bagi de ea? Du-te! At 900 de egg. Bă, ce fain! Stați un pic să-mi dau set ca să mă duc acasă. N-aveți idee ce fain să simți să ai efectiv așa pentru efectiv unul din pentru MF pe frate în momentul de față. E asta. Și San Bernardo îmi place mult. Am filmat deja 16 minute, 29 prim. Ciao! Okay. Să vedem, poate îmi pică și ceva bun din ea, dar nu cred. Obicei din cache de că pică bun, dar... Bă, ziua asta e ciudată, efectiv, îmi place ciudată ziua asta. Efectiv, legendă. Ziua asta, legendară. Uncommon, care îmi plac. Bă, și astea sunt faine aici, efectiv, sunt faine. Mă că sunt slabe, dar sunt faine, dar și asta e fain, tu te uiți, mamă. Și când mi-o doream uneori, bă, plângeam după... Hai că plângeam, dacă nu plângeam, dar acum nu. Și acolo sus, ai bec. Pune-ște mă că nu văd nimic. Ah, Doamne, ce bine mă simt, nu aveți idei cum bat inima. Hai, mai avem 2 task-uri și vreau să vă zic, deci dacă vreți vloguri în fiecare zi, dați like și comentați și share și subscribe și dacă sunteți noi, dați subscribe neapărat. Acum deja oamenii care mă cunosc, cred că deja sunt abonați dacă vă uitați la video ăsta. Dacă sunteți noi, vă rog frumos, like, subscribe, share, tot ce puteți să faceți mai frumos pentru mine, vă rog, comentați. Că mă ajută și ca să știți, la fiecare coment, eu vă dau inimă. Asta e o școală, dacă vrea pentru o școală. Deci efectiv vă dau inimă la toți. Asta pot să confirmeze toți oamenii care mi-au comentat la video. Deci efectiv toți oamenii care mi-au comentat la video deci efectiv adică pot să... deci eu acum sunt în șoc încă. Pot să confirme că i-am dat inimă. Dar toate răspunsurile, toate am dat inimă. Ca să vedeți că eu chiar sunt ca alții, că zic, hai că vă dau inimă și nu vă dau niciunul. Nu să mai dau pe ăștia, dar mă rog. Nu mulți. Sper să nu aveți aceeași părere despre mine, cu a fi cu oameni odați, cu a fi să zic că e slab, dar să nu ziceți acum și eu că slab, vă rog. Sau puteți să aveți aceeași părere cu oameni față de alții, dar... Și de nu prea pot să vorbesc de mulți, că pentru toți care cunosc de vreo 20 de ori mai decât mine, adică... Ce 22 bă, că eu am numai 14, da, și chiar vă mulțumesc pentru 14 abonați, deci în ultimele 28 de zi am făcut 2 abonați. Bă, eu pentru mine scor mare 2 abonați, adică... Și chiar am scos acel video să mă uit. Efectiv, sunt mândru. Uneori, de mine. Uneori sunt mândru de mine însumi, dar mă rog. Și mai avem un task, ne ducem, ne dăm teleport, dacă îmi pică ceva bun să fiu de față cu ele. Îmi dau teleport. Au, mă rog, este aici.
Mai am un singur ăsta. Hai, mai avem un singur task. Bă, și că m-am gândit că mi iau pe ăsta. Apoi să iau cea 2000. Am putea să, dar asta e scump. Ăsta ai talc. Ăsta cât e cel mai scump de aici. Ăsta cât costa? A, dar pe aia nu prea pot să-ți da, era mai fain decât ăsta. Maș, ce trist că nu mi-am luat. Am jucat-o pe asta aici. Unde pleacă ea? Și-a cumpărat și că zic că vreau să-și cumpere pe amândoi câinii și nu știu ce accesorii, cât ăsta. Bă, ăsta chiar e fain. E pe ăsta, mă, că cost cam vreo 3000. Bă, și îmi place și piciorul și astea, dar nu le-am văzut. Nu le-am văzut, a crezut că-ți dea scumpe. Ha, mă. Asta puteam să-mi iau și pe ăsta, nu-mi place. Ăsta cât costa? Cât 2000 și ceva, nu? 1850. Asta nu-mi place, hai, mai luăm un singur task. Sani, ce faci, Sani? Am zis că 20 minute opresc, deja e 20 și ceva. Lasă să fac ăsta. Măcar. Ce doamne pus pe cap la ăla? Doamne, ce bine mă simt. Ce bine mă simt. Dar e frig afară, deci n-aveți idee. Noi suntem și puțin la Diamante aproape aici. Nu vă zic acolo calitatea că na. Deși vă zic eu calitatea că destul de frumoasă și merită să veniți aici. Noi în Paris, stați liniștiți, în Paris. Dacă chiar sunteți curios, scrieți în comentarii. Scrieți în comentarii, 3 comentarii. Ce mă mă de aici din parcul ăsta, știți ca el? Ce tare chestie. Lasă de aici, uitați. Hop, te-ai dus. Ba! Să zic o dată, deja am făcut așa și m-am dat pe tamburină. Tu vă știți cum m-am aruncat, cum m-am dus. Pa! Vreau să mă uit aici ca asta, chestia asta de obis. Că-s curios. Hai să vedem. Asta înseamnă. Eu s-a făcut asta. Cât faze că aș da pe chat ăsta? Ok, hai să vedem, pot să fac. De pe telefonul că da. Unde să mă duc? De toate. Pa! Ce ai făcut, Nicol? Pe telefon ai cum să faci. Știți că e parcurs și pe... Este, hai să vedem. Dau teleport. Hai să dau teleport să văd ce fac, să-mi dau. Vine. Uite-mă. Stai că s-a acapat. Hai că-i dau pizza de la ea. Îmi pun mâine la ochi. Să vedem. Să vedem ce mi-a picat. Ce e asta, mă? E otă. Ce țapă mi-am luat. Și mă ții foame. E otă. Foarte. Da. Uncommon. Dacă te ajută.
Bă, dar cât mai mănâncă ăsta? Dă să mai mâncare. Lasă o bată. Da. Deci da, eu am fost Ice Music și ne vedem data viitoare, papa. Nu uitați like, share, subscribe, toate ce voi deja știți. Eu am fost Ice Music și ne vedem data viitoare, papa. Stați.